Mamă, de ce supărat sunt că a pierdut FCSB-ul? Da, de ce sunt supărat? Că mai aveam un meci și câștigam și eu biletul. Deci voi chiar meritați să intrați în Liga a doua, frate, chiar meritați retrogradarea. Pe bune, adică la cum ați jucat în seara asta e jalnic rău de tot. Mai aveam un fucking meci, bă, și mi-și mie biletul, bă, FCSB, ce faci, mă, frate, mă? Și uitați și voi aici, cote, da? Nu vrăjeală. Barça că bate Newcastle, cotă 2,32. City că o bate pe Napoli, 1,67. Inter că o bate pe Ajax, 1,85. A Tottenham, cotă mai mică, așa. Juve, GG sau peste 2,5. PSG că bate. Inter că bate. Realul că bate. La Bilbao cu Arsenal 1-2, să l-am luat pe live. FCSB că bate, cea mai mare greșeală din viața mea, nu o să mai joc niciodată pe FCSB, așa. Și mai aveam duminica Arsenal cu Man City X2. Deci, vă rog frumos. Mă așteptam și eu la victorie în seara asta, având în vedere că erau pe blocul 12. Adică erau nevoiți să bată. Dar aparent, dacă n-au chef să joace, n-au chef să joace.